La partea de dragoste. Știu că nu vrei să ofer foarte multe detalii, dar țin să... Să zic că nu-ți măritată. Sunt foarte fericită. Ce te interesează mai mult? Doamne, ești fericită? Păi asta e. Ce vrei mai departe? Nu, eu vreau să știu cum ai reacționat tu când te-ai gândit, mamă, trebuie să-l duc acasă la tata, stai să vezi, ca orice tânără, știi? Nu, n-am fost așa... Nu mi-am făcut probleme, pentru că ai mei sunt foarte prietenoși, nu sunt oameni scorțoși, nu știu, comuniști, să nu sune prea urât, dar nu sunt genul ăla de, te iau la întrebări și ia să vedem, să vedem CV-ul, ce faci. Adică, na, țin cont ca orice părinte să-ți fie bine ție copilului lor, dar nu au fost, n-am stat cu stres, adică am fost foarte naturală, chiar l-au cunoscut la ziua mamei mele, adică direct cu un buchet imens de flori, zic, băi, ia niște flori aia, ca lumea să... Glumesc, a fost natural și așa cum sunt și eu sunt foarte naturală. Eu poate câteodată spre naturală, știi, dar cred că în ziua de azi mai rar mai găsim oameni naturali. Toți sunt așa de fațadă și cam atât. El știa cine ești, adică când v-ați cunoscut? E, știa, da, dar n-a influențat, adică nu. Cine sunt eu ca om, de fapt, nu că port numele, că mâine dacă mă mări, nu mă mai cheamă Inache, deci contează ce rămâne ca om, ce e în interiorul tău. Ți-ai schimbat numele? Nu știu dacă mi-a schimbat numele, nu mă presa cu întrebarea asta acum. Nu, probabil o să mă cheme și Inache și cum mă va chema după aia, nu știu. Uite că tatăl tău a zis că mereu când merge cu tine vine cu mașina plină de flori, plină de atenție. Știi ce s-a mai întâmplat în ultima perioadă? Chiar m-am supărat vara asta când am fost la teatrele de vară prin toate stațiunile. Când ajungeam oamenii acolo la mașină, se îmbulzeau, se bucurau să facem poze și spuneau, vai, domnule Inache, ați venit cu soția. Și eu am auzit-o o dată, de două, de trei și după aia am zis, mă, ia să ne gândim. Ceva e neregulă. Ori ești tu prea tânăr, ori sunt eu prea bătrână, că zic pe bune. Și ne amuzăm tot timpul pe treaba asta. Nu, eu știam că zicea că ai foarte mulți admiratori, de aia zic. Bă, ori fi admirator, dar dacă suntem într-o relație, nu ne uităm stânga-dreapta, că suntem scorpion. Deci aviz, da? Stați cu mintea acolo că nu. Când sunt singură, vă zic eu, acum nu sunt. Dar vezi că arăți de 25 de ani cât ai, nu știu de ce oamenii ziceau... Ați venit cu soția, ce bine arată soția, zic, soție la 25 de ani, zic, hai că tot...